Осторожно, там они будешь. Інкош. Інкош. Опа! Фанял. А и месаж. Мама море. Тут. Яра море. Нам дижаба. Freddy! Un discurs d'així. Ai, bé, tira les creus. Ella telefona, no? Un discurs de les creus. O que se tumba? Que no se mora. La platicant que no mori. Deia, dama, a tria oară mori. La restoranul lucrează pe dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă. Ca să înțelegi că am plecat de tot. Dar cui pasă, dar cui pasă? La restoranul lucrează pe dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă. Ca să înțelegi că am plecat de tot. Dar cui pasă, dar cui pasă? La restoranul lucrează pe dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă. Ca să înțelegi că am plecat de tot. Dar cui pasă, dar cui pasă? La restoranul lucrează pe dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă. Ca să înțelegi că am plecat de tot. Dar cui pasă, dar cui pasă? La restoranul lucrează pe dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă. Ca să înțelegi că am plecat de tot. Am văzut de Oleg la televizor un film de patlajiele. Au și ies din caloșii astea. Un film de ăsta documental, în care se compara cum erau patlajiele în anii 70, când eram noi copii, și cum îs amuia. E, și era atunci, dar și amu. E, băi, Oleg, în patlajiele astea de azi, nu nici 50% din gust și vitaminele care erau atunci. Și în filmul ăsta ai văzut asta? Înainte, când gusta din patlajică, apoi era ca dulceață, dar nu, parcă e iarbă. Și apoi mai iau nodul și ala albă în trânsele, parcă și o coadă de știr rășită în mijlocul patlajicăi. Jumătate trebuie să o arunci. Așa, jumătate o arunci, jumătate n-are gust. Apea că, băi, Oleg, în filmul ăsta se explica ca la carte, băi, deși patlajele de azi n-au gust. Că pun în trânsele fel de fel de nebunii. Antibiotici, pesticide, erbicide. Nu, nu, nu de asta. Voi, Fede, băi, tu ai de gând să vii să mă ajuți, băi, sau n-ai de gând, băi? Fata, Anifa, dar parcă ne-am înțeles omenești. Tu le răsădești, dar eu le ud. Și vine, băi, și udă, măi. Ia uite de-am cât te-am răsădit. Ia cădeam să o filez. Fata, Ani, ți-ai făcut lucrul tău. N-ai grijă de lucrul meu. E, eu, coleg, am ușa, dacă ne nervăm. Când ne schimbă pat la jele și ele în jumătate ceas, nici nu avem și face. Așa e, Oleg? Așa e. E, și să mai grăim? Hai, da, treci mai lepte, că-i sară, măi. S-o găsit harnicul. Munca iurea, măi, Oleg, ia ca te năcăjești cu pat la jele astea, le răsădești, le grijești, le uzi. Și pe urmă le arde soarele. Sau le otrăjești ploaia. Apa așa e. Dar dacă nu le otrăjești ploaia și nu le arde soarele, apă când scoc, n-au niciun gust.
Apoi, dar și roghiți așa, iurea? Întreabă-o pe dânsa. Și crezi că eu nu i-am spus? E mai ușor de mine. Eu nici nu știu de când am răsădit patlajele. Tu mă rog, ai pus ceva vreodată, bă, în grădina aceea ta? Dar și-ți muncesc așa, aiurea, ca voi? Tu te bă de aici, bă, s-o găsi, gospodar. Hai, ridică-ți fundul și hai. Bună! Ce-i, mamă? Înseamnă că e bine, Chioic Sofie. Dacă vorbiți, deamă-i bine. Ce-i, Adrian, ce are? Ce are? Bătrânețele, i-am pus o injecție, ia că văd că-și vine în șire. Să-i cumpere astea toate și să-i dai cum am scris și pe cărtiuța asta. La revedere. Sănătate, Chioic Sofie! Dacă ceva nu-i clar, să mă sunați. Eu îmi plăgem morcovul la mine în grădină, când la ochiul în ogradă la Chioic Sofie, văd că parcă îmi dă din mână, așa, aghe, aghe, zic, și Chioic Sofie, e nică. Vine pe jur la dânsa și văd că e albă ca varul. Nici nu putea grăi. Am sunat-o femeie ta pe urmă la salvare. Femeie mie a fost aici? Nu. Patlajelele de azi, deși nu-s ca și alea dinainte? E că-s ghibride. E-s ghibride. Dar și înseamnă ghibride? Ei, corșitură, amestecătură. Amestecătură. Dar și fel de amestecătură? Cu și-s amestecate? Cu fel de fel de amestecături. Nu-i drept. Înțelegi, Oleg? Patlajica e o legumă bună și gustoasă, băi, dar are un mare neajuns. Străc răbde. Cât ține o patlajică după ce o culești? 3-4 zile, așa-i? Nu, înainte ține 3-4 zile, dar amu 3-4 săptămâni. Băi, eu te întreb cum era înainte, nu cum amu. Patlajica peste 3-4 zile se strica. Dar asta nu era convenabil pentru aceia care cresc patlajiele. Pentru că ei, băi, Oleg, erau în pierdere, n-aveau niciun câștig. Jumătate de marfă trebuie să o azvârle. Băi, și să facem noi, și-o zis ei, ca patlajica să ții mai mult. Așa cum ai zis tu, vreo 3-4 săptămâni. Și-o amestecat un sort cu alt sort. Pe unul, mai așa, cu a treilea, mai altfel. Și nicăi, patlajica ținea 3-4 zile și strica. Și uite, băi, Oleg, și le-a venit lor în cap, băi. Și? Ceva tare interesant. Buongiorno, signora! Buongiorno, Simoncic, buongiorno! M-aud? Te aud și te văd tare, Ghine! Ce faci? Ce faci? Ia spune ce faci! Faci, Simona, ce faci? Ce faci? Ia că am fost în grădină și am răsădit niște patlajele și amudeam chiar mă hodinesc, olea, că așa mă dor chișoarele este Adi, nu te văd, puiule! Mă, ia-i să muncești atâta în tot, și la magazin patlajele. Fă, Simona, tu măcar ai idei și prețuri. Sunt amula patlajele, doamne, niște prețuri nebune. Și apoi nici n-au niciun gust aici de la magazin.
ei, dar patlajele matale au vreun gust, parcă. Va, Simona, dar măcar să amieli. E că știi ceva, amu cu războiul ăsta de la Ucraina, toți au început să prelucreze pământurile. Toate pământurile se prelucrează și care și la uz, toți au apucat și seamănă și răsădesc. Asta-i. Și aici, în Italia, s-a schimbat alea că cu războiul ăsta, prețurile au buhnit la tăp. Hai că vezi? Mai scurt, stai o leacă, las asta. Aha. Cum facem cu schimbul? Eu vin la Moldova, dar mă tag ei. Cum facem? Dar facem, nu ții cum ții comod. Zi așa cum vrei tu și facem. Apoi, uite, eu mă gândesc așa, ia că am apa la mare cu încălzit și eu cred că am să iau o săptămână la sfârșitul mai de vacanță, să mă duc la mare și după care vin direct în Moldova. E gine așa? Dar asta înseamnă ca să iasă începutul lui iunie mijloc. Da, e bun. E bun, e bun, e bun. E bun, e bun. Hai, ne-am înțeles. Aici ne-am înțeles, da. Poate și faci, unde? Dar când nu-i ghenii, mă rog, lui Fiodor Fiodorovici. L-am pus cu Oleg împreună și i-am pus ei și să ude patlajelile și alea. Dar pușătă tâzulica și nu fac nică, dar mâncare vor. Simona, hai, gata, am grăit, mi-am înțeles. Hai la revedere. Hai, ceau, cacao, hai. Înțelege, Oleg, patlajica e custă pe curpăn. Sunt și mai mașcate, și mai nijloșii, și mai mărânțele. Dar este o ectura de-asta mițtică, zbârșită, zirde-verde, care nu scoași niciodată. Curpunul e uscat, dar e tot verde rămâne. Păi, curpunul e uscat, dar e tot verde rămâne. Apoi, băi, și le-au venit învățaților ăștia prin cap. O împărechez, băi, patlajica bună, frumoasă, gustoasă, cu patlajica de asta mitică, zbârșită și verde, verde, care nu scoași niciodată și-a obținut hibridul ăsta de azi. Da, am înțeles. Băi, o împărechez sămânța de patlajică bună, gustoasă, frumoasă, cu sămânță de patlajică de asta zbârșită, chirșită, mărânțică, băiești, care n-are niciun gust, nu scoași niciodată și-a obținut hibridele astea de azi, băi. Băi! O luam și am amestecat, băi, patlajica mare, gustoasă, mașcată și frumoasă, care ține 3-4 zile cu patlajica de asta zbârșită, chirșită, băi, verde, verde, care n-are niciun gust, și-au obținut patlajele mari și frumoase, dar care sunt 3-4 săptămâni, dar n-are niciun gust. Da, așa se poate. Ia că vezi că se poate. Ghine măcar că genul are gust și nu se strică. Da. Hai, și sănătos. Noroc. Ia stai. E un crucișat-o? Ei, patlajica înainte cum era? Avea gust,
era gustoasă, era bună, dar nu ține mult, ține puțin, strica răbde. Da, nu, patlajele sunt bune de vândut, dar n-am niciun gust. Era că am ajuns să creștem patlajele nu pentru că să le mâncăm, dar că să le vinzi. Păi, Oleg, amu, tot e așa. Și mâncarea, și haine, și aparatura, toate sunt bune de vândut, dar rele de folosit. Păi, eu când eram copil, ne amintesc, mă lua mama la Chișinău, la piață, să o ajut. Păi, vedem pe mesele și alea vreo 10 sorturi de prasade, băi. Vreo 15 sorturi de mieră. Da, mu, 3 sorturi de prasade și vreo 4 de mieră. Și tăte fără gust. Și tăte cum spui tu, fără gust și tari ca chiatra, băi, care țin nu 3 săptămâni, dar jumătate de an. Fedea! Băi, Fede, băi! Fedea! Ce-ai l-auzi? Fede! Oh. E tu-ți, Fedea, cui te are eu? Da, pașa să ude, băi, patlajele. O rămas un rând, băi, neudat. Oh, mititele, acă-te. O luați și s-o vesteje de amă. Ii, Fedea. Fedea! Fedea! Și-ai mus bun de gust. Băi, mărul, dacă-i măr, el după cel culeși se moaie, pe urmă se zbârșește. Dar ăstea nici nu se moaie, nici nu se zbârșesc. L-ai cules toamnă, afșa de așa țapăr, băi, până la toamna viitoare. Cum ai zis tu? Rări de mâncat, dar bune de vândut. Ia că am ajuns. Tu niți vranghiului cu uiteare, Fiodică. Bun. Tu ești! Nu stă gelonie la fac! Eu sunt cu Oleg aici! Tanga! Asta precis! Tanga ne-a făcut-o! O pus și zăvorul! E numai zăvorul! E șlacata un cuietul! Nici normală! Iată să mă țin de tine că eu nu știu nică aici! Ai fost vă 700 de ori în beșul ăsta și nu ți-ai minte nică! Încet că ai și scara! Încet! Ai, șor! Băi, și fost! S-am zis să știți, bă, crăpătură! Tanya! Bă, Tanya, fă! Tanya! Deschide, fă, eu sunt coleg aici, fă! Deschide, fă, ușa, fă! Tanya! Adeu înapoi. Hai, și sănătos. La loc. Eu am făcut niște pleșințele și m-am gândit, ia să duc vreo două la Chiochi Sofia. Ia uite, ia și de frumușele. Mulcuță, călduță, una e cu brânză curată,
alta e cu verdeață, așa cum îți place mă tale. Parcă n-am poft, Favier. Mă tincă. E gata cu mine. E, de când zici mă ta că e gata, ia ține. Sau să țin eu. Da, eu fac, mi-e greu să mă uit la mâncare. E, las că-i mânca eu să-ți fac poftă. Și de bun. Ei, Chiochi, Sofie, azi că-i stirâdiși și parcă te văd cum te puși de sapă. Eu și primăvară frumoasă. Dă-mă tale șez în pat. Și ne lucrul ăsta să-l facă? Lucrul meu s-a mântuit. Dacă așa tătă ziua și mă uit la mărul ăsta înflorit. Și eu din ograd de la mine îl văd. Îți fură ochii. Dar e de mult mărul ăsta la matale. E de-o seamă cu mata? Da, e mai bătrân. Ia, te uită. Dar înfloriește ca-n tinerieță. E ca așa, unde-i dreptatea, a? Mărul ăsta, mai bătrân ca matale și înfloriește, dar mata ți-a întins duhul. Dar și mere duș faci. Cum erau cândva, când eram copil. Amu, mă tem că și mai dulci ca atunci. Știi, mă ta, eu am o nepoată, Alina. Învață la universitate, la facultatea de biologie. Ei, așa e de deșteaptă fata. Știi cine a spus Ienie? Că amu a descoperit, învățați ăștia, o metodă cum să prelungească viața oamenilor. Și metodă? Uite, nu știu cum a zis ea acolo, dar e așa. Eu celulii de la copilul mic, nici nu de la copil, de la embrionul copilului, și pun la oamenii bătrâni. Și ei parcă întineresc. Oameni ferești, cum adică? Eu celulii de la copil și omor copilul? Nu de la copil, de la embrionul copilului. Copilul încă nu e născut. Strășnișină. Eu așa i-am spus Alinii, Doamne ferește. Dar ea zice că se poate de luat nu taman din embrion, dar îndiopște și celule tinere. Și ce n-ar lua de la mărul ăsta niște celule? Mi-ar băga în ea, să întineresc, să înfloresc. Da, să înflorești, poate îi mai amăji vreun moșnijel. Așa-ți fac. Dar și crezi că n-au să fac și pe asta? Alina îmi spune că ia mă numai cu asta și să o ocupă. Cum să amesti celulele tinere cu cele bătrâne, ca să prelungească viața. Ei, ei îmi spune că, tanti Vera, eu cu asta o să mă ocup toată viața. Dar eu zic, fa, Alina, fa. Eu când îi îmbătrâni, poate îi mai întineriști pe mine? Dar ea îmi zice, deși nu. Hai, bă, cățcuță, deși e cu verdeață, cum îți place, mea tale. Oh, e o chișcătură. Chișcătură. Ia să vezi. În cuptior le-ai făcut. Cuptior. Bună, Fale. Bună. Ar frumusat de mașc. Auzi, e frânjit. Partenerul serialului, întreprinderea de stat, Radiocomunicații.